Aici avem cutia, am deschis-o pe dos, dar n-are nimic. Tocmai din Grecia adusă, cică făcută manual. Mamă! Super! Ia. Opa. Calitatea la tot, de până acum, tenisaje în regulă, dacă nu știu să joc. Piesele, super. Da, eu zic că merită banii. Mulțumesc de cadou. Nu e sponsorizat, asta ziceți, a fost cadou de ziua mea.